Bună ziua! Comunicat de presă virtual. Sindicatul Producătorilor Agricoli Olt va aduce la cunoștință următoarele precizări, informații și cerințe pe care le facem față de autorități. La început o să încep cu câteva vești bune pentru fermieri. Și vă spun că aceste informații le am direct de la Ministrul Agriculturii, domnul Oros, și, bineînțeles, am urmărit atât aparițiile publice ale dânsului, cât și informările și comunicatele de presă pe care Ministerul Agriculturii le-a avut. Programul Tomata va continua și în anul 2020. El va fi disponibil atât pentru ciclul 1 cât și pentru ciclul 2, de asemenea și programul Usturoiul. Banii necesari acestei scheme de minimis au fost bugetați în bugetul național pe anul 2020. Subvențiile APIA și ele, bineînțeles, vor continua. Într-adevăr, programul de lucru cu publicul este întrerupt la această dată, dar fermierii au posibilitatea să acceseze aplicația IPA online, unde își pot încărca cererile de plată vis-a-vis sau aferente subvențiilor pe anul 2020. Tot în acest context, adeverințele care au fost emise de autoritățile publice locale își vor păstra valabilitatea. Deci fermierii nu trebuie să mai facă încă un drum la primărie atunci când relațiile cu publicul vor fi deschise. Vis-a-vis de accesarea de fonduri europene și această activitate a FIR vis-a-vis de deschiderea sesiunilor și a măsurilor aferente anului 2020 este întreruptă pentru moment până când problema COVID-19 va fi rezolvată. Dar vă informăm că anul acesta se va deschide sub măsura 6.1 de instalarea tinerilor fermieri, va avea un buget de aproximativ 43 de milioane de euro. Asta înseamnă în jur de 1000 de beneficiari și de tineri fermieri care se vor instala în spațiul rural românesc. De asemenea, vă informăm că piețele agroalimentare din România sunt deschise și mulțumim pe această cale domnului Birț, care este președintele Asociației Administratorilor de Piețe din România, pentru eforturile depuse atât de dânsul cât și de echipa pe care o coordonează și, bineînțeles, de toți administratorii de piețe care fac și ei la această dată eforturi deosebite ca pe Tarabe să găsiți marfă proaspătă, marfă de calitate, marfă românească. Vă mă aduc la cunoștință încă un lucru. Se pare că în perioada imediat următoare, din punct de vedere meteo, vom avea din nou o scădere a temperaturilor. Știți că ne-am confruntat cu acest fenomen și în urmă cu câteva zile, unde o parte din legumele cultivate în spații protejate au avut de suferit. Unele au fost compromise în totalitate, altele în proporții mai mici, de 10, 20, 30, chiar 50%, dar să nu uităm că și cele care au fost salvate sunt predispuse bolilor, sunt predispuse avortului de flori, deci producția va fi mult întârziată și mult diminuată. În acest sens, cerem public Ministerului Agriculturii și tuturor factorilor implicați în agricultură, dar aici vorbim acum doar de Ministerul Agriculturii și Guvernul României, ca perioada de depunere a cererilor pentru dovedirea comercializării să fie prelungită până pe 15 iulie sau cel mai devreme 30 iunie. Am mai cerut aceste lungiri de perioade, dar sperăm că de această dată autoritățile să ne asculte și noi ne confruntăm cu lipsa forței de muncă, ne confruntăm cu foarte multe probleme datorate întreținerii culturii și așa mai departe. Deci, Sindicatul Producătorilor Agricoli Olt cere prelungirea perioadei până pe 15 iulie și devansarea perioadei în toamnă de la 1 octombrie, nu de la 1 noiembrie. Sperăm că de această dată autoritățile să ne asculte, pentru că și condițiile impuse anul acesta în program sunt puțin mai aspre și suntem de acord cu ele. Avem o suplimentare de 1000 de kilograme pe suprafață, deci trebuie să comercializăm 3000 de kilograme, 3 tone pe 1000 de metri pătrați. Trebuie să respectăm
un calendar al lucrărilor, deci o să avem un registru și al tratamentelor fitosanitare și așa mai departe. Pentru ca românii să mănânce o hrană sănătoasă, proaspătă și de bună calitate, credem că trebuie să respectăm tehnologia de cultură, iar autoritățile să înțeleagă acest lucru. De asemenea, vis-a-vis de piețe, târguri și oboare, mai ales târguri și oboare, acestea au fost închise săptămâna trecută. Cerem redeschiderea acestora, dar doar pentru produsele agroalimentare, gen legume, fructe, produse de bază, cartofi, făină, grâu și așa mai departe. Și interzicerea în totalitate a accesului în aceste târguri a celor care desfășoară alte tipuri de activități sau alte tipuri de comerț. Ne uităm cu îngrijorare, totuși, că în această perioadă ne așteptam ca lideri a anumitor organizații sindicale și patronale, gen federații și confederații, nu au ieșit public pentru a susține agricultura românească, pentru a susține producătorul român și de aici am tras concluzia că, într-un fel sau altul, acești lideri care stau doar la București și oricum n-au avut apariții publice nici în ultimii 5-6 ani de zile, le mulțumim, nu mai trebuie să iese de acum încolo, de aceea am simțit și noi nevoia să ieșim acum, pentru că ne simțim singuri. Într-adevăr, noi suntem Sindicatul Producătorilor Agricoli, suntem o entitate care reprezentăm peste 600 de fermieri activi și ne desfășurăm activitatea și informăm peste 1000 de cetățeni din județul Olten care desfășoară activități agricole în ferme mici, ferme medii, ferme de familie. Iar dacă vor ieși public de acum încolo, vă spun cu siguranță că își urmăresc alte interese sau eu deja îi pot numi oportuniști. Și vis-a-vis de acești oportuniști, aș dori să informez fermierii să-și culeagă informația doar de pe site-ul Ministerului Agriculturii, din comunicatele de presă al Ministerului Agriculturii și ale Guvernului României și a entităților care i-au reprezentat până acum, nu de la falși lideri sau, să spunem așa pe românește, oameni care doresc doar să se afirme și să profite de această problemă pe care o avem cu toții. De asemenea, trag un semnal de alarmă vis-a-vis de importurile de legume și fructe care se desfășoară în această perioadă. După cum vedeți și dumneavoastră, prețurile la alimentele de bază, cartofi, ceapă, au crescut extraordinar de mult, dar informez consumatorii că aceste prețuri nu se regăsesc la producătorul agricol, se regăsesc la vestiții samsari, vestiții evazioniști din domeniul legumelor și fructelor și mi-aș dori ca autoritățile să se implice mult mai activ în controlul acestor activități ilegale de comercializare a produselor agroalimentare. Avem semnale la această dată că piețele de gros sunt pline de legume verdețuri din import, Bulgaria și Ungaria. Ne întrebăm cum au reușit acești comercianți să introducă în țară aceste tipuri de legume, având în vedere că o mare parte din granițe sunt închise. Noi, producătorii din România și din județul la această dată, avem o cantitate destul de suficientă de legume verdețuri. Vrem ca noi să fim în piață, vrem ca noi să obținem un preț mai bun, pentru că avem nevoie să ne capitalizăm atât noi cât și ferma noastră. Și cer public Ministrului Agriculturii și ministrilor secretari de stat și tuturor organelor care au competența de a verifica aceste importuri să își facă treaba. Avem legislație, ea doar trebuie aplicată. Au apărut atât în piețele de gro cât și în piețele agroalimentare acești falși fermieri care obțin atestate de producători, carnete de comercializare cu marfă de import, cu etichetă de marfă românească. Atenție consumatori, cereți vânzătorilor să vă
punând la dispoziție proveniența mărfii, vă spun cu siguranță că totul se vinde ca marfă românească la această dată, se aduc în ambalajele din țările respective și se redesfac, se ambalează în alte tipuri de ambalaje, tot pentru a vă duce pe dumneavoastră în eroare și să cumpărați aceste produse crezând că sunt românești. Vă rugăm pe dumneavoastră consumatorii să fiți atenți de unde cumpărați. Rugăm autoritățile să aplice legislația națională în vigoare. Dorim urgent un control în piețele de gro din București și din țară, pentru că noi nu mai putem rezista foarte mult. Aceste legume verdețuri, știți că au o perioadă scurtă de vegetație. Consumatorii au nevoie de aceste tipuri de legume. Am avut o iarnă mai prietenoasă și găsim la această dată destulă marfă pentru a fi prezenți în piețele agroalimentare. Deci controale peste controale și să respectăm și noi odată legislația dacă este posibil în țara asta, pentru că până la urmă noi fermierii mici, fermierii mijlocii, ferma de familie, se pare că o să reușim să asigurăm hrană, încă o dată mă repet, proaspătă și sănătoasă pentru toți locuitorii României. La final, aș vrea să repet o parte din lucrurile pe care le-am semnalat noi și, bineînțeles, aceste lucruri au fost semnalate de foarte mulți fermieri din județ și din țară. Programul Tomata va continua, programul Ustoiul va continua, agențiile de plăți își vor relua activitatea, se pot depune documente și online, piețele agroalimentare sunt deschise, cerem redeschiderea târgurilor doar pentru produsele agroalimentare, cerem controale în piețe, târguri, oboare și piețe de gro vis-a-vis de importurile ilegale de legume, unde zilnic se tranzitează în jur de 1000-2000 de mașini cu tonaj între 2,5 și 5 tone, care intră la această dată nefiscalizat și necontrolat în țară. Ne întrebăm totuși cum trec granița dacă totuși avem acele controale. În primul și în primul rând, aceste persoane s-ar putea să se aprovizioneze din zone cu risc galben sau roșu, deci ele în sine sunt un pericol de răspândire a COVID-19. Pe fermierii felicit că reușesc într-un fel sau altul să-și întrețină activitatea, să desfășoare activitățile. De asemenea, avem o mare problemă cu importurile de inputuri. La această dată nu se mai găsesc îngrășăminte chimice, avem foarte mulți și o parte din inputuri, din producția internă. Avem fermieri care și-au achitat diverse cantități de inputuri și nu pot intra în posesia lor. Îi rugăm pe distribuitori și pe producătorii de aceste inputuri să nu profite și ei de această perioadă grea pentru noi fermierii și să ridice prețurile și, bineînțeles, cerem autorităților să se implice în acest fenomen. Mai avem o problemă vis-a-vis de creșterea foarte mare a anumitor produse în această perioadă. Am văzut anumiți politicieni că cer plafonarea prețurilor pentru aceste produse. Nu este ok. Nu noi, producătorii, am ridicat prețurile pentru consumatori. Noi venim cu o soluție și cu o propunere în acest sens. Fermierul poate să-și vândă marfa la prețurile care consideră și, într-adevăr, avem cheltuieli mai mari în această perioadă, dar pentru cei care ne revând marfa, să se introducă un adaos comercial de maxim 15-20%, iar cei care depășesc acest plafon să fie impozitați cu 90% și chiar cu închiderea activității. Nu este posibil ca un kilogram de cartofi să plece de la producător cu 1,7, 1,8 până la 2 lei kilogramul, iar în piețele de gros să regăsească la 5 lei, iar în piețele agroalimentare 8 și 10 lei kilogramul, iar la ceapă la fel, dacă în urmă cu 2 săptămâni aveam un preț între 1,8 și 2,2
la producător. Acum o regăsim în piețele de grâu între 3,5 și 4,5 lei kilogramul. Aveți grijă, dumneavoastră autoritățile, să faceți programe, să faceți controale, să aplicați legislația națională în vigoare. Vă rugăm din suflet să fiți alături de noi, fermierii, pentru că noi știm să ne protejăm, așa cum reușim să dăm viață unei exploatații începând cu o sămânță. De la o sămânță ajungem la producție și în farfuriile dumneavoastră, așa o să știm să ne protejăm. Așa cum știm să protejăm culturile noastre vis-a-vis de boli și dăunători, ne vom proteja și de acest COVID-19, dar avem în continuare, și mă repet, nevoie de informații clare, corecte, de implicarea autorităților și a factorilor de decizie din domeniu pentru a supraviețui agricultura românească, pentru a supraviețui ferma mică, ferma de familie, care până la urmă va fi motorul economiei românești și, de ce nu, și al economiei europene. România are nevoie de fermierul mic, de fermierul mijlociu. Rugăm consumatorii să se îndrepte către piețele agroalimentare, să consume produse românești, chiar să se deplaseze și către localitățile învecinate orașelor, pentru că cu siguranță acolo vor găsi hrană sănătoasă, legume, fructe și așa mai departe. Eu vă mulțumesc și sper că împreună vom reuși să trecem și peste această perioadă grea și vă rog să ascultați de sfaturile mele, de sfaturile pe care vi le dă Sindicatul Producătorilor Agricoli Olt. Ne vom implica cât putem de activ, vom veni poate zilnic sau la 2-3 zile cu informări pentru dumneavoastră fermierii. De asemenea, ne punem la dispoziția autorităților, gen Direcția Agricolă, Prefectură, Consiliul Județene, cu informații și cu tot ceea ce doresc dânsii. Deci ne putem implica, putem să ajutăm activ, putem să ducem la îndeplinire anumite activități pe care dânsii le desfășoară și credem că experiența, într-un fel sau altul, ne recomandă. Este rândul specialiștilor să vă dea sfaturi, este rândul oamenilor care, într-adevăr, au muncit și muncesc în sectorul agricol, oamenilor care trăiesc în satul românesc, până la urmă, în ceea ce înseamnă viitorul unei agriculturi moderne, în ceea ce înseamnă supraviețuirea noastră ca nație. Fără satul românesc, fără obiceiurile și tradițiile în satul românesc, noi dispărem ca nație. Aveți grijă, români, ce consumați, de unde consumați, ajutați-ne pe noi, producătorii de legume și fructe, producătorii de hrană din România. Așa cum Europa are viziunea de la furcă la furculiță, noi vă spunem o altă viziune și suntem întru totul de acord cu această viziune, dar cred că putem spune că putem fi prezenți în viața dumneavoastră de la sămânță la farfurie. Doamne ajută să ne auzim, să ne vedem cu bine și încă o dată cerem public autorităților să se implice, să ia măsuri drastice vis-a-vis de fenomenele pe care le-am semnalat. Iar acestor mari lideri le spunem să doarmă în continuare, să nu mai iese public acum, pentru că este prea târziu, iar dacă vor ieși, cu siguranță doresc să profite de această situație. Nu avem nevoie nici de cei care au deținut cândva funcții publice, iar acum se dau apărătorii noștri. Nu avem nevoie nici de cei care au tăcut 6, 7, 8 ani de zile, să vedem acum că li se rupe inima de noi. Noi suntem noi pentru noi, noi cu noi, pentru voi, pentru dumneavoastră, consumatorii României, pentru tot ceea ce înseamnă spațiul rural românesc. Doamne ajută!